Salut, eu sunt Mădălin. Iar eu sunt Cosmin și în acest video vă vom prezenta misiunea 6 din jocul Call of Duty Modern Warfare 3. În această misiune, arma noastră principală este un MP5 cu amortizor și cu sight holografic, iar arma noastră secundară este un USP-45 cu amortizor. Acum o să înaintăm și o să-l așteptăm pe... capitanul nostru Griffin. Mai facem încă două kill-uri și încă două aici. Și din nou așteptăm pe comandant ca să deschidă ușa. Și să intrăm în acest depozit vechi. Inamicii noștri folosesc P90 cu amortizor, arme total inferioare MP5-ului, dar fiecare problema lui. Continuăm. Urcăm pe scări și așteptăm ca Sergent Walker să facă magia. Și din nou continuăm. Facem dreapta aici, omorâm acești gardieni care erau probabil ocupați. Da, se uitau la un meci de fotbal, și am fost în capul lor. Continuăm, urcăm din nou pe scări, încă un etaj în sus. Mai așteptăm ca să ia cu sniperul. Puteam să-i ucidem și noi, dar e mai distractiv. Spargem geamul și alunecăm pe aici. Cineva a tras cu RPG-ul foarte bine, deci le are. A lovit mașina drept în plin. Și inamicii noștri au avansat și ei la MP5 cu amortizor. Se pare că ne calcă pe urme. Dar nu sunt la fel de bun ca noi. Trăgător... dar sunt în număr mai mare. Da, așa este. Trăgătorul contează, nu neapărat arma. Încercăm să nu consumăm toate gloanțele. Aruncă cu grenazi. Dar nu o să le fie de folos pentru că nu știm să ne ferim. Aruncăm și noi. Am distrus două mașini acolo și laserele astea îi dezavantajează total pentru că putem vedea de unde trag. Continuăm. Și am ajuns la camion. O să deschidem ușa și o să vedem dacă este ceva înăuntru. Și se pare că nu este nimic. O să continuăm, o să mergem în continuare în față. Probabil că trebuie să stăm aici pentru că vor apărea din nou. Foarte mulți amici. De unde trage ăla? Nu știu, nu dau seama. A, de deasupra! Mau, tălea de acolo, gata, de acum cel puțin știu unde îi trage. Deci va trebui să-l omorăm mai întâi pe acela de acolo. Sau să aruncăm niște grenade sus. Avansăm, cel puțin acum nu mai are de unde trage. Și acum o să eliberăm zona. O să intrăm în celălalt depozit. Să vedem dacă este cineva aici. Și probabil că o să fie sus. Coboară de pe scări foarte mult. Și ieșim afară și uitați, încep să se retragă. Dar noi nu o să-i lăsăm. Acel elicopter ne ajută foarte mult pentru că este dotat cu un minigun. Și din nou aruncă cu grenade după noi. Așteptăm să se încarce viața. Și vom ataca din nou. Aruncăm niște grenade în față tare. Pare a fi număr mai mare de două ori decât noi, dar... nu fac față, sunt inferior. Și elicopterul a început să tragă și cu niște rachete.